Da, mă, Pestre! Să vezi mâncarea ce mă amărăște. Vezi că doarme? Undeule. Ce vrei să zic aici scris de Ai venit sub influența alcoolului? Și ce te profui pe tine? Mă profui pe ce? Tu te uiți cam mult la mine, nesimțitule. Hai, tu trebuie... Ai venit fac tată, da? Hai, au drăgul. Unde să fac capul? Aoleu, Pestre! Nu se mai dă ele ca lumea. Bă, dă-i mă de ele ca lumea. Da, eu la nu. Bruce Lee! Jackie Chan! Du-te-mă între poate. Uite, ăsta a venit cu stres în cap. Îți atât să aici, măcar să ne topiți pe noi. Doamne! Fii cu maica. Dacă îi mai dă una pe la repede, tot o să mai departe. Doci! Îmi faci liniște aici. Pestre! Hai să vezi cum o Tu ce cauți așa, e fiind dor? Bă, dar tu mai cauți, bă, dar te văd, dar te recu, dar cine-ți place? Vezi, mă, că e repede la jumătate. Ești luptă, te-a rupt ăștia în prima. Mai ales armăsar, ia uite. Hai, bagi botul prețuit la oameni. Ia uite ce gaură. A venit aura pastelul. Întoarce-te cu fața la mine când cazi, bă. Pentru că s-au jos dracu. Ai fost... Da, dracu, să ajung cu vorba. Și poate și cum vorbești așa. Ia nu înțepat. Scoate-l, mă, dar... Amă, Pestre, că noi până ai de praf aici, ești nebun. Vezi că eu fac. Hai, duce-mă în goală. Ăsta și că e de vânt. Hai de recu, a plecat așa. Ui, ui. Așa, plecă-te în fața la ceva. Tu cu hainele astea de la școală. E mai tot așa. Să vede inima cumva.